Cea mai frumoasă poveste din lume spune că Dumnezeu s-a făcut om în noaptea de Crăciun pentru ca omul să se facă Dumnezeu în noaptea de înviere, noaptea învierii noastre. Spunem povestea asta de 2000 de ani ca să nu uităm că suntem oameni. Nu suntem nici frunză în vânt, nu suntem nici vierni, nu suntem nici animale. Suntem oameni care putem deveni Dumnezei, iar Dumnezeii sunt liberi și puternici. Bineînțeles că putem alege orice altceva. Putem alege să ne fie frică, putem alege să ne ascundem, să fugim, putem alege să păstrăm resentimente, să purtăm ură, putem alege stare de urgență sau stare de alertă. Dar la fel de bine putem alege altceva. Putem alege starea de libertate. De aia, pe 15 mai, la orele 15, voi fi în piața universității ca să-mi afirm libertatea, faptul că am intrat cu drepturi depline în starea de libertate, unde te aștept și pe tine. Dar până atunci vreau să-ți urez sărbători fericite, liniștite. Hristos a înviat.